Continuăm jurnalul Agro TV. Alarme peste avertismente. Toate privesc în general consumatorul român, în particular fermierul autohton. Au circulat informații din surse externe cum că gata, nu ne mai încălzim cu lemne. Gazul este cu robinetul închis pe jumătate, iar curentul electric aproape că devine un lux. Cărbunele nu mai poate fi folosit din motive de poluare, iar carburanții... Aici, din cauza intereselor, încă nimeni nu îi scoate prea mult în față. Cum spuneam, alarme peste avertismente. În analiza zilnică pe care gazetarul Cătălin Lența o face în jurnalul nostru, astăzi vă reține atenția cu soluțiile alternative pe care fermierii le au în această falsă criză energetică. Să vedem despre ce este vorba. Să folosim cât mai multă energie solară, ne îndeamnă ministrul mediului Tanțoș Barna, care spune că oamenii vor fi ajutați, așa că instituția pe care o conduce vrea să dea 1 miliard de euro în programul pentru panouri fotovoltaice, și asta numai până în 2024. Frumoasă intenție, doar că deocamdată mă tot gândesc, și nu știu de ce, la bâlbâielile și gafele de la lansarea recentei ediții a acestui program, care a început, așa cum este normal, cu o amânare, că nu mergea sistemul. Ba chiar îmi vin în minte și restanțele din anii anteriori, dar mai bine să fim pozitivi. Poate că în viitor va fi mai bine, ba chiar perfect, deși e frumos să ne amintim că ce este prea frumos nu e adevărat și că trebuie să avem și noi o parte din bani, plus multă, multă răbdare. Să ne întoarcem însă la declarațiile entuziasmante ale ministrului mediului. Ediția din acest an a programului pentru panouri fotovoltaice ar urma să înceapă din aprilie. Sper că nu chiar de la întâi, să nu pară o glumă. Tanțoș Barna ne spune că prin acest program oamenii vor putea avea acces la energie regenerabilă cu sprijin de la stat. Declarația oficială este așa. Vom porni ediția 2022, sper că undeva în aprilie. Vrem să avem un parteneriat cu autoritățile publice locale. Și îmi dau seama că este o speranță și nici de cum o certitudine, după cum spune ministrul. Deja ceva pare puțin în neregulă și mă gândesc, poate ori fi unii care nu vor, care se opun, care îi pun bețe în roate oficialului guvernamental, care nu îi știu de frică. Partea încântătoare este însă cea referitoare la bani, după cum spune ministrul mediului. Până în 2024 am putea aloca până la 1 miliard de euro pentru acest program, 5 miliarde de lei în 3 ani de zile. El susține că există fonduri suficiente pentru implementarea tuturor cererilor depuse și chiar sunt bani pentru a asigura mai mult pentru programul panourilor fotovoltaice. Cred însă că panourile solare nu sunt o soluție îndestulătoare pentru consumul energetic, mai ales la țară. Și mă gândesc că oamenii de acolo au și mai puțin bani decât le-ar trebui să trăiască, așadar de investiții nu prea cred că le arde. Ei au alte probleme. Uite, de exemplu, ce vor pune pe foc în viitor, că tot a apărut discuția publică despre interzicerea folosirii lemnelor în sobe. Nu e clar dacă va fi chiar așa, dar știți și dumneavoastră că nu iese fum fără foc. Oricum, ministrul mediului se vrea liniștitor și îndeamnă lumea să își instaleze centrale pe lemne pentru că, așa cum declară, nu este nicio rușine. În Austria, spune el, ei se bazează în continuare pe lemn. Așa că Tanțoș Barna spune că folosirea lemnului de foc pentru încălzirea locuințelor este esențială, iar România are nevoie de un program social destinat celor care folosesc lemnul. Și să stăm liniștiți la locurile noastre, mai spune ministrul mediului, pentru că, și am să citesc din nou, sunt foarte multe state care nu vor renunța la lemnul de foc, această sursă regenerabilă care ocupă un loc important în balanța energetică în foarte multe state membre din Uniunea Europeană. Există o tendință sau o direcție a Comisiei în sensul reducerii fosilului în balanța energetică, dar pentru încălzirea locuințelor, lemnul este esențial. În concluzie, ne-am liniștit, chiar dacă și lemnul de foc s-a scumpit în ultima vreme. În ultimii ani, numărul cooperativelor se află într-o ușoară creștere, dar performanțele economice sunt modeste. Cele mai multe cooperative din România activează în sectorul cerealelor și al plantelor tehnice, iar în domeniul zootehnic sunt foarte puține. În Șarul Dornei, județul Suceava, primarul localității a găsit soluția să îi determine pe fermieri să formeze asociații. Administrația locală a decis să îi scutească de anumite impozite. În primul rând, avem la nivelul localității, la nivelul primăriei, de exemplu, avem persoane care asigură consultanță gratuită de fiecare dată, bineînțeles, persoanelor care doresc să aplice pentru fonduri europene și totodată suntem foarte, foarte aproape de cetățeni, aducându-le la cunoștință toate facilitățile de care ar putea beneficia. Dau exemplu, în momentul de față avem 105 membri
membri asociați în cooperativă care beneficiază de scutiri de impozit pe terenul agricol, scutiri de impozit pentru construcțiile care deservesc această activitate, impozit pe norma de venit, deci scutire la impozitul pe norma de venit și atunci ei au această posibilitate ca să se dezvolte mai bine. Tot timpul ține... Administrația locală a hotărât ca acești deci, fermieri să fie scutiți prin, prin codul fiscal, prin codul fiscal, dar noi am ajuns cât mai repede cu informația la cetățean și atunci această informație o creat efecte pozitive. În alte situații, când n-am fi știut despre, sau fermierul n-ar fi știut despre aceste facilități într-un timp scurt, în situația aia n-ar, deci ar fi, consider că este o facilitate faptul că ținem în permanență legătura cu cetățeanul, cu fermierul. Vreau să apoi... văd totuși cum ați reușit. Gorjenii au găsit soluția. Pentru a ieși învingători în lupta cu importul, mai mulți producători agricoli s-au hotărât să accepte propunerea autorităților și să se asocieze. Așa că acum legumicultorii din Gorj sunt pregătiți să pună bazele primei cooperative agricole din județ. În piețele din Gorj se vând în special produse aduse din import. Deși nu duce lipsă de producători locali, județul nu dispune totuși de spațiile frigorifice care să asigure marfa pe termen lung. Potrivit oficialilor, prin această formă de asociere, se vor putea obține fonduri care să vină în sprijinul agricultorilor gorjeni. Primele discuții în acest sens au avut loc deja, iar acum se fac pregătiri pentru înregistrarea cooperativei. La inițiativa unui grup de tineri fermieri beneficiari ai programului Tomata, am purtat discuții preliminare pentru a încerca și la nivelul județului Gorj să realizăm o cooperativă a legumicultorilor. Este momentul în care tinerii fermieri și-au dat seama că este absolut nevoie de astfel de cooperative, atât pentru creșterea profitului pe care îl au, cât și pentru posibilitatea mult mai bună de a-și vinde marfa în marile lanțuri de magazine. Suntem la nivelul în care căutăm un nume pentru cooperativă și căutăm să realizăm toate documentele preliminare necesare pentru a fi înregistrată legal, a declarat Alin Petrică, directorul adjunct al DEA de Regorj, citat de portalul de știri Impact în Gorj. Asocierea vine la pachet cu mai multe beneficii pentru membrii cooperativei. Prin măsurile finanțate prin PNDR, cooperativele beneficiază de până la 90% cofinanțare. Încă un plus pe care l-am discutat și pe care l-au înțeles cei care vor realiza o astfel de cooperativă. Deci, sunt bani mult mai mulți atrași, avem nevoie de depozite frigorifice la nivelul județului Gorj, de mașini care să poată să preia marfa, pentru că la noi legumicultorii au fermele în diferite zone ale județului și e nevoie și de mașini. Sunt o serie de elemente la care adăugăm ceea ce legea 566 ne permite, adică să realizăm niște elemente definitorii în ceea ce privește începutul cooperativei, în special scutiri de impozite, a transmis oficialul de DEA de Regorj. Legumicultorii sunt încântați de propunerea făcută. Oamenii spun că uneori muncesc degeaba, deoarece cererea de pe piață este mai mică decât ceea ce produc ei. Este de muncă în agricultură. Sperăm că prin această asociere să putem să ne facem loc spre marile magazine. Eu de obicei vând în piață. Din păcate, costurile nu sunt de fiecare dată recuperate. Anul trecut am aruncat 6-7 tone de ardei capia, deoarece s-au stricat. Noi producem marfă perisabilă, care înseamnă și pierderi, spune Marius Grofu, legumicultor din comuna Peștișani. Încă se lucrează la Planul Național Strategic. Ministrul Agriculturii și organizațiile reprezentative ale fermierilor români se întâlnesc în această perioadă pentru a găsi cele mai bune soluții în agricultură. Ambițiile Uniunii Europene privind viitorul organic al agriculturii ne obligă să reconsiderăm strategiile pentru următorii ani. Despre planurile României pentru viitorul bio a vorbit și realizatorul Cătălin Lența cu Avraham Marian Cioceanu, președintele Bio România. În contextul în care suntem, cu sprijin financiar nemotivant, pe de o parte, birocrație excesivă, pe de altă parte, asta suntem tot, mă întrebați de sectorul bio, contribuția la PNS, nici nu avem ce să contribuim, pentru că tot sectorul bio este șocat, pot să spun, de propunerea Ministerului, deci pe lângă acest PNS, Plan Național Strategic pentru Agricultură, cum se cheltuie banii Uniunii Europene pentru atingerea țintelor, trebuie să aibă inclus un plan național de acțiune pentru agricultură ecologică, strict pe agricultură ecologică, în care fiecare stat membru în acest plan îl aprobă intern și după aceea îl prezintă Comisiei Europene și acolo se stabilesc niște procente în fiecare an. Uh-huh.
până în 2030. În funcție de, e ca la PNRR-ul acesta, în funcție de cum îți atingi procentele care ți le-ai asumat, așa primești toți banii din agricultură. Că de asta era important să existe Planul Național de Acțiune pentru Agricultură Ecologică, stabileam ținta și după aceea vedeam din planul mare din acest PNS cât și cum alocam resursele ca nu cumva să rămânem cu ținta asta ne... Uh-huh. E, propunerea Ministerului, am avut în septembrie o primă discuție a reprezentanților Ministerului cu tot sectorul bio din România. Noi ne-am spus cam cum vedem, ce vedem, tot ce discutăm acum, le-am prezentat și la întâlnire și scris. Și undeva în luna decembrie, Ministerul a dat o primă versiune, o primă propunere a Planului Național de Acțiune. Și de-aia zic, suntem cumva în stare de șoc toți. Am constatat, scris negru pe alb, că Ministerul Agriculturii, autoritatea responsabilă pentru agricultură ecologică în România, în condițiile în care Uniunea Europeană cere 25%, noi ne autopropunem 5,5% în 2030. Adică e ceva mai puțin decât... Adică dacă n-ai face nimic organic, dacă avem 3,2% acum și ne-ar lăsa în pace, oricum am crește mai mult. V-ați întrebat vreodată cât de important este cartoful în viața noastră? De la gustarea preferată sau garnitura, care merge cu felul nostru de mâncare preferat, și până la recolta, care are capacitatea de a hrăni constant o populație în continuă creștere. Cartoful a devenit una dintre cele mai populare legume. Această legumă este o prezență constantă în alimentația noastră, motiv pentru care Asociația Industriei de Protecție a Plantelor din România, IPROM, a decis să pună cartoful în lumina reflectoarelor, în cadrul evenimentului care este anunțat joi, 27 ianuarie, începând cu ora 13. Fascinanta călătorie a cartofului de la sămânță la farfurie este inițiativa organizației IPROM. Practic, este o oportunitate de a afla mai multe informații despre cultivarea, protejarea și procesarea cartofului. Evenimentul va începe cu o discuție despre activitățile derulate de Asociația Industriei de Protecție a Plantelor din România în anul 2021. Membrii Consiliului Director și-au propus să vorbească în cadrul acestui eveniment despre importanța industriei produselor de protecție a plantelor în agricultură și cât de indispensabilă e această industrie pentru asigurarea hranei. În a doua parte a întâlnirii, în prim plan, se va afla cartoful, iar specialiștii vor vorbi despre etapele parcurse de această legumă vitală, de la producători și procesatori la consumatorul final. Evenimentul Fascinanta călătorie a cartofului de la sămânță la farfurie va fi transmis live pe pagina de Facebook a IPROM și va putea fi urmărit și prin intermediul platformei Zoom. Rămâneți alături de IPROM și urmăriți evenimentul Fascinanta călătorie a cartofului de la sămânță la farfurie, de joi 27 ianuarie, începând cu ora 13. Fișele de intervenții privind plățile directe și sprijinul cuplat au constituit tema de discuții la consultările online cu entitățile publice și private, implicate în elaborarea Planului Național Strategic sub coordonarea Ministrului Agriculturii Adrian Chesnoiu. În cadrul discuțiilor la care au participat aproximativ 100 de persoane, au fost prezentate noile definiții ale activității agricole, numărul de hectare eligibile, dar și alocările financiare, conform noilor reglementări prevăzute de regulamentele PAC. Pentru a afla mai multe detalii despre acest subiect de interes uriaș pentru toți vectorii din agricultură, vă invit și pe site-ul agro-tv.ro. Aici găsiți toate informațiile prezentate într-un amplu articol din platforma noastră media. Tot aici aveți și alte subiecte de interes legate de fenomenul agricol românesc, dar și informații internaționale din domeniu. Acvacultura montană este un subiect prea puțin spre deloc abordat în ultima perioadă. Oricum, a ieșit de mult din preocupările oficialilor din agricultură. Ce știm sigur este că tuturor ne place peștele, mai ales dacă e de bună calitate și provenit de la una dintre păstrăvăriile noastre autohtone. Așa cum este și cea despre care povestește George Ionescu, fermier din județul Argeș, cel care a readus pe linia de plutire o afacere cu tradiție în piscicultura românească. Un material marca Ovidiu Ghinea. Este una din păstrăvăriile etalon din anii 70-80, ca să spun așa. Am preluat-o în anul 2020, într-o stare destul de dureroasă, ca să mă exprim așa, într-o stare precară, cu bazinele colmatate,
necurățată, în fine. Păstrăvăria a fost făcută de Paul Decei, este omul care a dat tonul în ce înseamnă acvacultură montană în România câteva zeci de ani. Este făcută după un proiect care a ținut cont de tehnologia de la momentul respectiv din Franța și din Statele Unite și noi n-am făcut decât să curățăm, să întreținem și să încercăm să înțelegem cât mai bine logica de funcționare a acestei păstrăvării și cred că se văd niște rezultate deja după un an jumate de investiții masive și de mult suflet pus aici și multă muncă. În prezent avem de la icre embrionate până la păstrăv somonat la un kilogram jumate, pește pe toate dimensiunile. Este mult mai bine să fii crescător de vaci de lapte în vestul Europei decât în România, constată cu amărăciune fermierii locali. Iar supărarea vine de la diferențele mari de achiziție a laptelui, așa cum este calculat și pe piețele internaționale. Pe bursa globală de produse lactate, prețurile au urcat în ultimele zile la cel mai ridicat nivel din ultimii 8 ani. În Europa, prețul laptelui la producătorii din diverse state nu diferă prea mult. Mai exact, prețul mediu al laptelui este de 43 de cenți în țările de jos, 47 de cenți în Belgia și chiar 49 de cenți în Irlanda. Pentru Germania, prețul stabilit este de 39 de cenți. În banii noștri, asta înseamnă între 1,93 lei și 2,42 lei pentru un litru de lapte. În România, fermierii care au contracte la valoarea de 1,5 lei sunt aproape o raritate. În majoritatea cazurilor, laptele fiind vândut cu un leu litrul. Asta înseamnă că România pare decuplată de piețele internaționale, acolo unde sunt atinse noi maxime pentru multe produse. Prețurile pe piața laptelui sunt în creștere, iar acest lucru este valabil atât pentru Europa cât și pentru piața mondială. Explicația ar putea fi găsită în cantitățile în scădere, dar și în creșterea consumului. Astfel, Germania, volumul livrărilor la mijlocul lunii ianuarie a fost cu aproximativ 2,3% mai mic decât anul precedent. Și situația este similară în cam toate statele europene. Iar dacă laptele mai scump, cresc și prețurile produselor lactate. De exemplu, brânza de tip Edam avea la jumătatea lunii un preț de 409 euro pentru 100 de kilograme. Asta nu înseamnă doar cu aproximativ 20 de euro mai mult decât în decembrie și cu aproape 100 de euro mai mult decât anul trecut, ci și un nou preț record. Și asta nu e tot. La mijlocul lunii ianuarie, untul consta 573 de euro pentru 100 de kilograme la îngrosiștii europeni, o creștere de 40 de euro față de decembrie și o creștere de 150 de euro față de anul precedent. Așa că este clar că trebuie să ne așteptăm la noi creșteri de prețuri la mâncare și nu peste mult timp. Este un trist adevăr că în ultima vreme multă lume se descurcă tot mai greu cu banii, iar asta e valabil nu doar în România. Din ce în ce mai mulți oameni nu au bani pentru a cumpăra suficientă mâncare, mai ales de când s-au scumpit enorm electricitatea și gazele naturale. Așa este și în Franța, unde o organizație Familii Rurale propune acordarea de vouchere pentru cumpărarea de legume și fructe. Este o idee similară cu aceea de acordare a unor tichete pentru plata energiei, deja pusă în practică în multe alte țări. În Franța, Asociația Familii Rurale este îngrijorată că oamenii nu își mai permit legume și fructe, mai ales că prețurile acestora au crescut cu 9% în numai 2 ani, asta în Franța, pentru că în România scumpirile sunt și mai mari, dar nimeni nu propune măsuri compensatorii. Este adevărat că medicii ne îndeamnă să mâncăm cel puțin de 5 ori pe zi fructe și legume, dar mâncarea sănătoasă este departe de a fi accesibilă. Situația este una gravă din moment ce scumpirea cu 9% a legumelor și fructelor a intervenit în vreme ce inflația a fost de numai 2,8%. Acest lucru este suficient pentru a descuraja unele gospodării să consume porțiile recomandate de fructe și legume. În fața acestei situații, care mărește și mai mult inegalitățile dintre gospodării, asociația anunță că este vorba despre o problemă de sănătate publică și cere introducerea de etichete pentru fructe și legume. Concret, asociația se oferă să plătească ea în fiecare lună un cec de 37,50 de euro de persoană pentru cei din familie cu venituri mici sau aproximativ 150 de euro pentru o gospodărie cu 4 persoane. Între condiții este aceea că o persoană singură ar trebui să aibă un venit mai mic de 10.800 de euro în 2021, adică mai puțin de 53.000 de lei pe an în România, ceea ce nu se întâmplă în multe cazuri.
Imediat după jurnal, realizatorul Ovidiu Ghinea aduce în Agricultura la Raport mai multe teme de mare interes, printre care stadiul culturilor, seceta și scumpirea îngrășămintelor, care sunt soluțiile la actualele probleme din agricultură. Răspunsurile vor fi date de invitații speciali ai acestei ediții. Vă așteptăm comentariile și luările de poziție pe pagina de Facebook AgroTV-Agricultura la Raport. Doamnelor și domnilor, în câteva momente aici la Agricultura la Raport vom discuta despre secetă. Ei bine, da, sunt multe zone în România în care seceta ușor-ușor își pune amprenta. Vom vorbi și despre schimbările climatice, despre prețul ridicat la îngrășăminte, dar nu în ultimul rând vom discuta și despre alternativele pe care le propun invitații mei. În această seară, aici la Agro TV, veți sta în fața televizoarelor și veți urmări trei reprezentanți ai agriculturii românești care au ceva de spus. Mă refer în primul și în primul rând la fostul ministru al agriculturii, domnul Valeriu Tabără, actualul președinte al ASAS, dar și la tinerii Alex Degianschi și Cosmin Micu, doi fermieri din vestul României care au demonstrat până în momentul ăsta că știu să facă agricultură performantă. Așadar, urmăriți-ne aici la Agro TV, la Agricultura la Raport. Jurnalul Agro TV a ajuns la final. Eu vă mulțumesc pentru atenție și vă invit și pe celelalte canale media. Agro TV, pentru a fi la curent cu toate noutățile din sectorul agricol. Vă doresc numai bine și spor în toate! La noapte, cerul va fi variabil în regiunile sudice și sud-estice și noros în restul zonelor, unde pe arii, în general restrânse, va ninge slab. Vântul va sufla slab și moderat cu intensificări în zona înaltă a Carpaților meridional și de curbură. Temperaturile minime se vor situa între minus 9 și 0 grade. Mâine, vremea va continua să se încălzească ușor în regiunile sudice și sud-estice, iar în restul zonelor, valorile termice vor fi comparabile cu cele din ziua precedentă. Temperaturile maxime vor fi cuprinse între minus 2 și 9 grade. Izolat se va forma ceață. Mulțumesc frumos că ne-ați primit iar în ferma noastră. Bine, bine ați venit. Bine ați revenit. O fermă cum rar vedem, o fermă cu foarte mulți hibrizi, cu producții frumoase și sănătoase. Domnul Mătrășoai, avem un hibrid în portofoliu Seminis care să semene cu o tomată așa cum erați dumneavoastră în copilărie dumneavoastră, cu gust? Da, Big Beef. Big Beef. Big Beef, asta seamănă. E bun, e aspectos, e... Și gust. Un gust deosebit. Scuze că... Mai iese și, optima. Da. Să înțeleg că l-ai mâncat. Da. Menșoai? Și menșoaia. Menșoaia, problema e că nu crapă. Roșele, tomatele cu culoarea roză, cam crapă. Asta l-am observat, nu crapă. Vă felicităm și vă mulțumim pentru primirea călduroasă și pentru tot ceea ce faceți noastră. E o muncă grea, o muncă frumoasă și o muncă cu rezultate și oamenii cu rezultate merită cei mai buni. Sunteți partenerii noștri și vă rog să primiți noastră. Mulțumim. Vă felicităm și să dea Dumnezeu să ne întâlnim sănătoși mulți ani de aici. Doamne ajută! Mulțumim și Doamne ajută! Sănătate numai bine! Mulțumim tare mult!